No, bună ziua, oameni buni și bine m-am găsit la un nou episod, da? No. Stimații cu mine, da, e impenetrabil să fiți aici cu altcineva, adică nu avem nicio șansă, nu vorbiți dacă nu știți, haha, ce amuzant sunt, nu se poate, da, suntem aici la un episod de... Nii mare 69, na bun, suntem aici la un episod cu viitorul, desigur, care pe care aproape am abandonat-o. Apropo, nu uitați să apăsați pe moneda dacă am zis în continuare episoade. Da, mai de meci aici cu steluța. No, e o echipă pe 500, ce pot să spun. Să sperăm că pierdem, că câștigăm. Mă joc acum cu bila, că n-am ce face. Și nu vă gândiți la prostii. No, mi-am pierdut bila. Sună ciudat, dar nu contează. Luăm bila de aici și PAM! Ok, nu contează, jucăm aici de... Ai, e cap din ăla, ce bun suntem, nada. Nu se poate, mă! Hai! Că nu joacă oricine. E clar, ori dau mai încet, ori nu știu. E clar, dau mai încet. Da, bine, așa că eu aud. Voi auziți. Sper. Dacă nu mi-auziți vocea mea, oricum eu sunt un ai de pui mie, iar roman. Un comentator... mare, adică na, nimeni nu mă cunoaște, așa de mare eu. În momentul de față, băga mea și organul genital. Nu. Da, acesta este un meci magnific cu echipa noastră de suflet. Puii mei. No, stați o leacă, numai că dacă greșesc ceva să mă uit că aprind și televizorul. Și întrebați că ce puii mei, mă, pornește ăsta televizor? Da. Pornesc televizor ca să pot vedea și meciul pe televizor pentru că am un program special. Înțelegeți? Nu, mulțumesc de înțelegere. Așa că eu o să mă joc practic de pe televizor. Așa că e fain. Și voi vă vedeți pe mine, așa că este un meci superb, într-adevăr. Nimă. Ai da, pui mei, ce gol mi-a dat. Dar nu contează. Stăm aici la laptop. Deși pe televizor se vede mai mare, nu contează, noi tot la laptop suntem. Bun, este Rivaldinho, îi driblează pe tăți, până pierde mingea. În fața încă lui, bine că îl driblează pe Nedelcu, dar nu driblează pe Mana, am înțeles. Da, se vede clar că... ăla e Nedelcu, măcar atât. Dar pasează, mă! Adică asta, nu. Da, Igania! Pe înaintare, dă-i, uite că mici la Chițu. Chițule, Danila, eu apasă de aia, asta el ce face? No, lasă, că se duce bine. Da, bun, ideea nu e, aș fi cu Chițu pășitul. No, ce bine m-a apăsat. Ciobanu, e un cioban adevărat. No, Denuier e cel mai bun jucător, dacă n-ați știut, el joacă în Champions League și până și în Premier League și mai grea ligă. E cel mai bun, măi, dar cum se poate? No. Bă, am avut un vis. Nu știu dacă ar trebui să vă povestesc. Bă, păstă noapte eu crescut canalul, băga mea, știi ce orele, că eram cel mai mare youtuber și mă gândeam, bă, dar cum am ajuns macii, măi? Păsă noapte, da, adică m-am culcat, m-am trezit din somn și după aia mi-am dat seama că sunt într-un vis ca să nu se întâmple niciodată să am peste 60 de miliarde de abonați. Așa că... Dar putem să plângem, dar putem să suferim, într-adevăr. Este bine vroit pentru toți. Bă, da, Edgar ăsta, bă, deci... FCS Batalia pe Edgar ăsta, că nici nu înțeleg ce-i cu el. Nani! Foarte bine acolo, nu știu cine a fost, doar a fost bun. Da, eu nu mai știu ce să vă spun. Portarul e prost, Nani-l-ai. Ce ai făcut, domnul portar? Luați pași, Nani-l-ai. No. Portarul.exe. Căbus.exe, gata, eu deja știu ce să pun la video. Căbus.exe. E clar. Nani-l-ai. Bă, căbuzele. Dic căbuzul. Că nici nu-l... Băga mea... No.
De ce mă joc FIFA? Este o întrebare chiar bună. Că boost.exe, dacă vreți mai multe întrebări, nu uitați să apăsați butonul de like pentru că boost.exe, dacă face 3-0 direct ies din jocul ăsta, pentru că e ca și cum nu contează. Fugi numai. Chițu, onilai. Că boost.exe. Atât. Am puii mei. Boom! No, ce tare, cred că l-a dus în față, cred că se duce în față. Da. No, Artean. Nu mă dezamăgi, băiete. Băiete! Bă, ce pui mei au făcut pasul ăla, mă? Hai da, pui mei. Nu îndreapă knoiere. Knoiere. No. Ce tare. Da, fiți terminăm meciul, prima repriză, da, din păcate nu se termină încă meciul, haha, ce amuzant sunt. În viața reală, cred că au bătut Viitorul pe FCSB. Da. Nu vreau să fac carieră cu FCSB pentru că părerea mea n-are rost. Pui mei, tatăl meu face și na. Eu nu vreau să mă număr printre ea 100 de miliarde de oameni care fac carieră cu FCSB. Nu, eu vreau să mă număr printre oamenii aia care fac cariere puține, adică cu Viitorul. Cine pui mi-a făcut cu Viitorul, no? Să fim sinceri, no? 5, 4, 5 băieți dacă au făcut. Și vorbesc și din afară. Pentru că da, dacă n-aș știut un băiat a făcut FIFA, o carieră cu Steaua din afară, da. Dar nu contează. Și chiar am văzut, chiar e interesant, v-aș da link-ul în descriere, dar cum el nu mă promovează, m-am gândit că de ce îi le-aș da. Așa că țapă oricum. Mi-aș fâmba. Nu, că așa-mi trebuie, nu, așa-mi trebuie. Vezi dacă mă duc eu pe așa pe atac. Hai da pui mei. No, Edgar. Edgar brazilianul. Nu înțeleg ce are nume Junior, nu știu. Deci poate fi un fotbalist mare sau eu prost. Nu știu cine a fost Edgar. Puteți spune. O să caut de fapt pe YouTube. Nu îmi spuneți voi că sigurat îmi spuneți mă prostii. Sau poate că nu, sau poate că da. N-ai de unde să știi. Ai da. Măcar tu de nuiere. Ciobanule. Fii un cioban de... Ai da, pui mei, dar dacă ăla nu o fă faul, dă-l în pula. Scuzați-mă, scuzați limbajul folosit de mine, vă rog, YouTube nu îmi demonită... Puh! Nu mai contează. Nu știu vorbi, n-a făcut română în ăștia 8 ani de când îți la școală. Păcat, așa e. Asta mă întreba și eu. No, ciobanul. Ghiță! Da? Bune! 4-0, no, e clar. A fost un meci foarte folositor. Căbuz.exe a fost cel mai bun jucător al lumii. Căbuz. Îmi pare rău, dar nu, bă, deci nu mai suportă în pâine. Nu înțelegeam nimica, Căbuz e prost. Stătea așa la atac, zici că era... Ce era? Nu știu. Ba era. Direct îl rejectăm pe Pitu. Îi dăm
Și cam înregistrarea 10 minute. Aici ar trebui să uitați de culețul alb pornit. Bună eu! State, scăpând de tu. Pam! Așa și un Mariam. Na, că Bux face până la urmă 70. Dar nu contează. Suntem pe locul 6, așa de slab suntem. Avem o echipă, zici că n-am făcut niciun transfer. Eu nici nu știu, mă, avem ceva ce impune? Da, avem, nici nu promovăm. Aia are 15 ani. Acum înțeleg totul. Înțeleg adevărul. Aș încheia și eu acest episod și l-aș numi efectiv că Boost.exe, da, Millennium. Da, bun, hai să încep cu băiatul acesta, Edgar. 73 viral. Nu înseamnă că de la nu o să fie a nostru. Și Petra și fain, adevăr, nu, Petra ar fi ceva. Tănase, bine că tănase. Nu contează, doamnelor și domnilor, nici băiatul, Bârnitul. A, bă, noi avem pe Bârnitul, mă, în echipă, nu? Nu? Bârnitul.exe. Uite, bă, Spitul face 63, na, îl dăm. 2 milioane pe el. Na, Hagi vrea 2 milioane. Ce să-i faci? Se întâmplă foarte des. Bă, dar unde e, mă, băiatul ăla, mă? Nu știu că e în primul ele. A, ia ăla, mă, și eu nu l-am jucat, mă. Joacă în locul lui Chițu. Da, la dribbling să amândoi la fel, înseamnă că e pe calea cea bună. De ce să mințim? Când acesta este adevărul. Bă, da, atâtea transferuri pentru Pitu, mă, că nu știu mai țin ce am făcut în episodul trecut. 760 de milioane numai. 2 milioane, nu mă interesa. Ce aveți, mă? Ce? Ori îl dăm pe gratis, ori îl dăm pe gratis. No. Bă, dacă se poate, că trebuie și eu să mănânc ceva. 1.200.000. Te rog eu. Păi veniți la mine, voi cu atâția bani, săracii dracu, și vă și trebuie. No, 1.000.000 am luat pe el, no. Și de atâta l-am crescut, că băgam iarăși picioarele, că trebuia să-l cresc mai mult, no. Asta este viața. Oricum nu-l jucăm, adică nu știu de ce mă supăr, dar nu... Ai da, pui mea, atât am făcut egal cu gazul, nu mai facem nimic, nu ne mai jucăm. Cam atât pentru acest episod. Glumesc. Uite, uite, 5-7. Hai da, pui mea, ce cringe față ăsta. Vai, da, pui mea. Și dacă întrebați, da, am tricou cu Viitorul, așa că hai Viitorul. Am fost la un meci. Un meci, știți, începuturile alea de campionate, știți? No, cum nu au avut ăștia unul. Stai, mă, să o desfietă, dacă ăștia așteaptă. Nu știu că acceptă. Dar și așteaptă în același timp, nu contează, hai să vă povestesc în continuare, pentru că n-am cu cine vorbi. Ok. Așa că, da, în momentul de față chiar mă întrebam un lucru. De fapt, nu mă întrebam nimic, pentru că eu nu mă întreb lucruri. Ok, avem primul meci în Europa League, să sperăm că mă întreb lucruri. Așa e, să un pic ecranul că tot timpul, dar... 2-1. Mă, până și ăștia neba, mă, cum am ajuns eu. De mințiți de FIFA, nu, ce să mai vrei. Bă, dar ăsta ne mai duce scout-ul sau ne-a dat sapă? Nu. Din 3 în 3 luni că ne aduce ceva. Dar eu văd că ne aduce din an în an. Ui mei. Cu Poliaș. Vai, ce meci bun ar fi cu Poliaș, nu? Nu-i așa? 2-0. Uite, Mateiuță își scrie și Rivaldinho. Foarte bine din partea lui Mateiuță. No, Bârnitul face 5, no, bă, deci când face 60 direct pe terenă. Nu se poate. Abia aștept totuși să fiu sincer să-l văd. Din cât ce știu, Bârnitul chiar ar fi un jucător bun. Iar ștergem ecranul. Ah, stai, că am invitat un scout. Ce cere? L-am vândut. Scoutul pentru Păunel. 72, și pentru Jacu 65. Da, mă, eu pe Jacu vreau să-l iau. Să fiu sincer. Beciul cu ăia. Ok, hai să... Eu zic așa facem. Câți bani avem? Da. Cât?
Bă, da, stai un pic, matematică. Da, se pare că nu suntem în perioada de transferuri, am crezut greșit despre viață. Bine, nu pot să simulez cu echipa asta. Bine, cam atât pentru acest și noi ne revedem data viitoare, pa, pa!